Bună, nu știu dacă știți sau nu, dar pe perioada sarcinii eu am avut diabet gestațional, așa că astăzi vreau să testez glicemiile mele, să văd dacă sunt sau nu sunt ok. Sper că sunt ok. La micul dejun am o felie de pâine prăjită, castraveți, ardei, telemea și cărnăciori sticks de pui. Aici mai am o felie de pâine cu pate de pui și o cafea. Mi-am mâncat și prostii și mi-am pus aici 2 biscuiți Croco, 2 biscuiți Petit Bure și 2 biscuiți Oreo Fake. Revin peste o oră. Mi-am pus și acest pahar de Fanta. La prânz am mâncat o ciorbă de fasole cu 3 felii de pâine prăjită, iar la desert am avut o portocală.